I-a zis lui Costin că o să avem probleme fără cash. Partea altă e Bosnia. Noi suntem în Serbia, râul ăsta este granița. Să vedem, uite o crâșmă acolo cu motocicliști. Ia să vedem ce cu crâșma aia cu motocicliști acolo. Poate au mâncare și poate putem plăti cu cardul. No. What the fuck? Știi ce ai? Ha? Știi ce? Serios, că trebuie să trag pe dreapta. Să-mi dau jos ochelari de soare, e clar. Exceptând faptul că și plin de poliție, deci nu poți să mergi foarte tare, dar, Doamne, cât e de frumos, uitați-mi și acum în față, nu vine să cred. Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine. Să-mi iau microfonul pentru că eu tocmai m-am trezit, că așa mă trezesc eu, mă filmându-mă până ce mai aproape. Suntem în ziua 2 a turii noastre prin Balcani. Suntem acum în Novi Sad și urmează să bem o cafea, să aștept să trezească și Costin. Coborâm să bem o cafea, ne echipăm și purcedem. Și astăzi o să purcedem spre Sarajevo. Știu că în clipul inițial am zis că o să coborâm spre Mostar și cred că s-a înțeles că o să mergem direct de aici din Novi Sad spre Mostar. Da, am schimbat planurile aseară, să stăm o seară și în Sarajevo, pentru că era o ușoară problemuță cu faptul că vremea e foarte schimbătoare, văd că, și acum ne ziceau că afară e soare și plouă de fapt, și problema că între Novi Sad și Sarajevo era un drum destul de lung, de vreo 7-8 ore, că nu avem autostrăzi, 500 și ceva de kilometri. Și am zis că dacă mai și plouă pe deasupra, o să fie foarte greu și o să ajungem foarte târziu. Și așa că am mutat rezervarea din Mostar pe mâine seară și am împărțit drumul în două și în seara asta o să dormim în Sarajevo. Dar numai bine, chiar și dacă plouă, acum nu mai e așa problematic, pentru că distanța e mai scurtă, sunt numai vreo 4 ore și un pic. Pe traseul ăsta spre Sarajevo. Da, atât. Asta e. Hai să mergem să bem o cafea și să pornim la drum. Să avem asfalt uscat. I-am cerut la domnișoară 2 flat white-uri și ne-a întrebat what's that. Și trebuie Costin aici de față, marele specialist în cafele, să explici ce flat white-ul. Că doar are espresso machine, știi, nu era gen cafetieră sau ceva. Nu. Am învățat așa ceva nou azi. Nu-i chiar flat și nici white, dar măcar ne-au făcut o frunzuliță pe deasupra. Și e tare de simt când crește părul pe piept. În Novi Sad, în Serbia, la cafenea care nu prea știa cu cafelele astea, dar prețul a fost 35 de lei pentru 2 cafele sau 38 de lei, ceva de genul ăsta, 18,79 de lei, făcută conversia de Revolut. Per cafea și primești o apă și un biscuite. Cafeaua nu a fost de specialitate, doar prețul. No. Am învățat ceva, am învățat și domnișoara să fac un flat white și asta este. Luăm un mic dejun și vă arăt ceva super mișto de mâncat aici în Balcani, de mic dejun și pornim la drum. Nu vine să cred că am făcut asta, dar aici, pe lângă o apă, e o pungă cu pungi, pentru că de acum vreau să fiu pregătit pentru ploaie și o să fac o băbească, cum au învățat părinții în copilăria mea. Dacă o să mă uit tare la picioare, am 2 pungi aici, îmi bag picioarele în pungi și sănătate. Picioarele cu pungi direct în păpuci, Doamne ajută. Și aici intrăm la micul dejun la burec. Wonderful. Am optat pentru pita pizza. Hai sau la pachet? La pachet. Nu, și asta a fost dezamăgirea zilei, pentru că nu primesc card, doar cash, și cash avem doar euro și nu primesc euro. Super. N-am întrebat de lei. Da, n-am întrebat de lei. O să plecăm, ne mâncați și asta este, o să mâncăm la o crâșmă pe drum. Aici? Nu mai știu. Da. Esta
176 de dinari sârbești pe litru. Ia calculați și mergeți, spuneți-mi în comentarii cât e benzina. E mai ieftină decât, sper că benzină, da. E mai ieftină decât la noi sau nu? Doamnelor și domnilor, am alimentat, am pus Waze-ul, închidem rucsacul și pornim din Novi Sad spre destinația numărul 2 și anume, ce frumos stă, Costinache Negruții. Acolo în față. Și pornim spre destinația numărul 2 și anume Sarajevo. Uai, dar caldă e. Este deja 17 grade. E 17 grade, dar e mega zăpușeală. Și trecem peste Dunăre în această dimineață minunată de aprilie, în sâmbătă mare. Aș fi vrut să trec mai în dreapta să o vedeți de mai aproape, dar uitați, să vedeți de aici cât de cât. Asta e Dunărea, ăștia aleargă pe malul Dunării, cât de norocos poți să fii. Costin se ridică să vadă Dunărea mai bine. Frumos Novi Sadul ăsta, sunt foarte impresionat. E foarte interesant că e aproape la populație, cel puțin oficial, e mai mic decât Clujul. Adică sunt mai puțin de 300.000 de locuitori oficiali aici în Novi Sad, dar mi se pare un oraș mult mai dezvolt și mai dezvoltat. Aș vrea să zic. Mamă, intrăm în tunel și am ochelarii de soare și nu văd nimica. Ba, uite că văd. Nu văd asfaltul de rog, sper să nu am vreo pată de ceva în față. Bun, dragii mei, acum suntem de la ieșire din Novi Sad și o să luăm în direcția Sarajevoului. Avem o tură de 4 ore jumate, îmi scrie Waze-ul aici, 290 de kilometri. Singura chestie că am fi avut un pic de opțiune să mergem pe un colț de autostradă. Da, am zis că ne-ar fi scurtat cu 20 de minute drumul, practic. Da, am zis că n-are niciun sens pentru 20 de minute. Ar fi trebuit să plătim și tol, plus că astăzi nu ne mai grăbim, e aproape jumate decât am făcut ieri. E un pic mai mult de jumate față de traseul de ieri, n-are niciun sens să ne mai băgăm pe autostradă. Mai bine mergem direct, frumos, în direcția Bosniei și Herțegovinei, pe ruta scenică, că știți că rutele noastre scenice sunt cele mai plăcute de noi, motocicliști. Și ține dreapta Alexandru, Frușca Gora. Sper că nu vorbesc prostii și nu mă bag acum pe autostradă, dar nu cred. No. Asta e, să avem drum bun și asfalt uscat, ceea ce pare că o să avem astăzi, deși îs pregătit, ați văzut, da, mi-am luat pungi, dacă plouă cumva, îs pregătit la picioare să nu mă mai întorc cu ele murate, să nu mai ajung de seară la cazare cu ele murate. Uite un Yugo, uite un Yugo, care nu știți, care probabil sunteți mai tineri ca mine, Yugo a fost mașina oficială a Iugoslaviei, singura mașină fabricată în Iugoslavia. Și aia a fost pe care tocmai ați văzut-o în fața mea. Nu cred că am văzut niciodată un Yugo care să nu fi fost roșu. Sunt curios dacă se făceau și în alte culori sau nu aveai alte opțiuni. Deci v-am lăsat să vedeți ultimii câți 2-3 minute de când am ajuns în zona asta de deal.
pe aici la ieșire din Novi Sad, să vedeți cât de rău e asfaltul, e groaznic. E denivelat pe toate direcțiile, e pătat, e spart, e cu găuri, e murdar, măcar atâta că sunt două benzi pe sens, sensul nostru trece pe aici prin munți. Am văzut că celălalt sens care vine dinspre Novi Sad era pe undeva pe jos, prin valea asta ce avem în stânga, dar asfaltul și calitatea lui e groaznică. Și nu mă ajută nici pe mine că am ochelare de soare și cum intru într-un pic de umbră nu mai văd absolut nimica ce-i pe jos. Și am și soarele din față, deci nici să-i dau jos nu prea îi o soluție. Vă las așa să vă uitați, nu prea pot să povestesc multe, că trebuie să fiu foarte concentrat la ce fac pe aici. Cât e de spart. Și toate, efectiv e ca un puzzle. Sper că vedeți cât de cât pe camere ce vreau să zic. Tot asfaltul e făcut numai din bucăți și de petice. Nu vezi nicio opțiune continuă de asfalt dintr-o bucată limite de 30 la oră. Nu, serios, mersi. Nu, trebuia să-mi zici, stai liniștit. N-aveam decât să merg mai tare. Bă, așa ca trebuie să e foarte frumos. Da, ca asfalt s-a dus porțiunea aia superbă pe care am intrat ieri în Serbia dinspre Timișoara încoa. Aia atât a fost. Ce amuzant să vezi aici o poliție că stă cu radarul. Stai, că trebuie să-mi deschid viziera, că tot curg apele pe mine. Sper că Costin a luat-o bine. Nu știu ce să zic. Pare că am ajuns în vârf. Ce pe unde? Pe aici, nu? Da, am trecut pe ceva pas. Nu știu ce pas a fost ăsta. Erau ceva indicatoare acolo, dar sincer nu am putut să mă uit. Deci efectiv aici în stânga, dacă mergi 2 kilometri, găsești casa unde locuia Curaj cu Justis și... cum îl chema pe tata lui Curaj, pe nenea, pe bătrânel? Sau acolo, lângă turnul ăla de apă ce se vede în depărtare. Cred că acolo stă Curaj. Efectiv, totul e plat și drept și mi se pare că în afară de localitatea ce avem acolo, totul e middle of nowhere și în stânga și în dreapta. Mă pregăteam mai dinaori să încep să filmez, că exact după ce am zis că am făcut curba spre stânga, era asfaltul ăla bun și mă pregăteam să încep să filmez. Iar zic, bă, uite ce drum fain, impecabil, ca în palmă, dar o ținut chestia asta până să apuc să filmez, să dau drumul la butonul de registrare. 1 kilometru 2 și numai dintr-o dată văd semnul în dreapta, drum cu denivelări și de desubt 21.000. Deci adică avem 21 de kilometri de drum cu denivelări, s-a terminat asfaltul bun și drumul ca aici sau mai rău. Am trebuit să-mi schimb setarea la damping, la suspensie, la motocicletă. Să o fac mai moale, că mă arunca de pe motor, că era pe modul sport. Și mă arunca de pe motor de nu știam cum mă cheamă. Uite. Da. Au și drumuri bune, au și drumuri rele, dar care sunt rele? Bă, băiatele, sunt foarte rele.
Deci de la foarte rele în sus. Păi, care sunteți mai de vârsta mea sau mai în vârstă, cum era România din anii, nu chiar 90, dar prin anii 2000. Nu sunt bombardate și puscate drumurile, cel puțin în afară de porțiunea aia pe care am traversat-o peste munte și era tot peticită. Dar nici asfaltul nu e de nicio calitate. Dar e ok, nu ne grăbim nimic, oricum merg limita de viteză pe drumul național e de 80 la oră, eu merg cu limita de viteză. Nu e foarte deranjant, numai că trebuie să te concentrezi foarte tare să faci destul de mult slalom printre toate gropile și apele și valurile astea. Că, bine, asta dacă îți pasă de motocicletă, dacă nu îți pasă, nu trebuie să faci nimic. Te duci ca, nu știu cum să zic, ca cine, ca Iancu la Hunedoara. Scăzut un pic viteza la cruise control adaptiv. Mai trebuie să nu fie poliție ăsta, dar nu-i nimeni. Nu m-au furat niște lemne din pădure, ok. Bine, faptul că fura lemne din pădure nu le exclude să fie polițist. Deci, în ce loc fain am oprit să facem niște poze. Bună, Bela! Bună, Costincoasa UT7! Middle of Bumfuck, Serbia. Da, noi bai, am făcut niște poze faine, o să le vedeți pe Instagram și plecăm mai departe. Trebuie să pun pe navigație să văd cât mai avem până în Bosnia. Ar trebui să avem mai puțin de o oră până intrăm în Bosnia. Hai să-i dăm bice. Oare de unde erau colegii? De aici, din Serbia. Cam mișto. Am ales traseul bun. A? Îmi place drumul că e mai așa. Da, și nu-i aglomerat. Da, e frumos, frate, cât e de frumos. Soarele ăsta afară, 19 grade, nici prea cald, nici prea frig. Podcasturile merg în urechi. Costică Negruț în față arată bine pe D7-le lui. E o zi minunată de motorit. Și mai avem restaurant în 800 de metri. Asta vreau, tati, să văd. Că mi-e foamit, să mai avem 1 kilometri până în Bosnia. Dar vreau eu la restaurantul ăsta aici, gajic. Că începe să fie fomiță. Și aș vrea să mâncăm înainte. Ce vreme mult de la viață. Au și un client, înseamnă că există mâncare. Tengo hambre, cum se zice la noi în Mărăști. Tengo hambre, așa se zice în Mărăști. Hello. Can we pay by card? No. No? Just cash? Yes, yes. Okay, thank you. No, nu mâncăm aici. Nu mâncăm aici. Mulții ăștia presupun că sunt mai mult de 8 km, da, 100% sunt mai mult de 8 km distanță, deci Bosnia e singura țară din tot traseul ăsta, din tot turul ăsta pe care îl facem acum în Balcan, pe care nu am mai vizitat. Bosnia au liniștit o piatră în gură în formă de motocicletă, pentru că e prima dată când intru în Bosnia și odată cu ea am încheiat de vizitat și toți Balcanii. Pentru că am văzut toate țările balcanice. Pot să încep să mă concentrez pe alte chestii, precum țările nordice. Gata cu distracția, gata cu drumul fain. La jos parbrizul. Acum dacă merg mai încetul, să mai ajungă și un pic de aer la cască. Se dă și doar. Na, hai să dăm bice mai departe, deci spre Bosnia asta erau 4 km. Acum următoarea graniță nu știu unde a fi. O să vedem.
No, acum te duci tu să întrebi dacă primesc cu cardul. Și fă-mi semn. E al doilea restaurant la care îl găsim, chiar în drum, fără să fie nevoie. Suntem pe undeva pe o chestie, dacă vedeți, pe cameră, așa o fel de Valea Rieșului pentru clujenii mei sau Valea Bistriței pentru bucovinenii mei ca locație și mergem încetul spre Bosnia, că nu știm exact pe unde ne bagă în țară, dar o să aflăm. Dar întâi să vedem dacă primesc carduri aici și putem mânca de prânz. Nu primesc carduri, logic. Eu i-am zis lui Costin că o să avem probleme fără cash. Avem cash la noi. I-am zis că o să avem probleme în Balcani cu cardurile și avem cash la noi, dar avem euro. Și cu frica de a nu mușca la cursul valutar, nu o să stăm aici și încercăm să găsim primul oraș mai în drum, în speranța că în oraș o să găsim un restaurant unde putem plăti cu cardul. Dacă nu, asta este. 2 ore jumate până la Mostar. Mergem așa cum este, cum se poate, cu stomăcelele goale. Nu, că nu mi-e mare foame, nu-mi stă mie capul la mâncare, nu să astea probleme. Să aici pe motor, sunt fericite, adrenaline de astea, nu-mi pasă de nicio mâncare, dar a fost drăguț să mâncăm de prânz. Urcați să serios. Știu eu cum stau cu chile, nu mă omoară să sar peste o masă. Și exact ce vă ziceam mai dineauri când am oprit drumul ăsta, deci partea altă e în Bosnia. Noi suntem în Serbia, râul ăsta este granița și pe partea altă e Bosnia și drumul ăsta pe care mergem aici e un fel de, am zis, pentru clujeni Valea Rieșului, pentru bucovineni Valea Bistriței. Pentru alții din alte regiuni de țări, nu știu să vă dau exemple, o Valea Oltului cu mai puține accidente sau mai degrabă Valea Jiului. Ce la un fazan, săracul. Deci da, frumoasă zona, nu e cel mai strălucit asfalt. Momentan se circulă bine, nu e foarte aglomerată. Nu prea forțează oamenii depășiri, chestii de genul ăsta. Și așa, plăcută, nu e nimic extraordinar de frumos. Să zic, wow, n-am mai văzut, mă simt ca în Elveția. Nu, nu-i cazul. E doar o țară drăguță, e o zonă drăguță din Serbia. Nici urâtă, nici frumoasă, e pur și simplu plăcut de când dus prin ea. Cred că e Vama aici, cred că aici trecem. Vama! Cred că da. Hai că ieșirea din Serbia am scăpat repede. Acum să vedem că tot podul ăsta stă la intrare în Bosnia. Hai să ne băgăm acolo. Ce? Hai să ne băgăm acolo. Hai să mâncăm. Hai să ne băgăm în spațiul ăla liber. Hai să mâncăm. Am scăpat și de granița cu Bosnia. Am mers rapid. Oamenii, am depășit un pic coloana, am filtrat-o. Oamenii în general cu mașinile s-au oferit să ne lasă să trecem. Foarte drăguți și civilizați. Ăsta e Costin, noi. Ba, Costin, se întoarce înapoi. Hai să mă aștepte acolo. Cred că și mâncat deja. Hai. Să mergem. Nu mai zăbovi, Costine. Hai. Că m-am aranjat. Călduț un pic. 23 de grade. Să vedem, uite o crâșmă acolo cu motocicliști. Ia să vedem ce cu crâșma aia cu motocicliști acolo. Poate au mâncare și poate putem plăti cu cardul. Uite aici.
Este, uite câți motocicliști. Și mă duc să întreb dacă putem plăti cu cardul. În ce lume suntem? Cam departe un pic de UE-ul nostru. Hello, can we pay by card? It's a